Bine. Da, asta zic, lunaticule, și dacă e așa... Mamă! Doamne, începe nebunia la Gates of Olympus! În sfârșit, 100x! Hai mă cu Max Payne-ul, gata, păi până când o viață mare? Ăla-i, tată, a venit Max Payne-ul, ăsta e Max Payne, hai mă, nu mai cu 100x să plouă, cu 500. Băi, tute, nu mă lăsa așa, hai! Bine mă, nu le-a luat inima, mamă, 250-500x nu le-a legat, ha! Ridică-mă mâna. Băi, nu fă nasoale, că ăsta e Max Payne-ul. Cum o să ratezi de 500 și era 750x? Hai băiat, Zeusei, nu fă manevre. Bine mă. Ole. Max Payne-ul, Doamne. Hai mă. E Max Payne, e Max Payne direct, Adi. Eu v-am zis că facem 100 azi. Ole! Bine! Bine! Mățou! Mățou! Hai mă cu Max Payne-ul să fie curat. Te pup! Te pup, Zeuse! Ce scrie acolo sus? Max Payne! Ole! Bine! Ce ai făcut? În sfârșit am luat și un Max Payne ca la carte. Mă, ca la carte!